și astăzi vom juca Brawl Stars, un joc foarte, nu chiar iubit de oamenii, nu știu, oamenii răi și buni. Și suntem alături de Laurenț Băgăcean. Zi. De like. Să strângem în acest episod 10 miliarde de like-uri. Vrei, Lau? Uite expresia mea. Deci astăzi ne vom juca la Duoșone. Să vă arăt brawlerii mei. Am destui de mulți. Și a lui Rau, pentru că e doar la început, are foarte puțini. Da, și astăzi avem aici contulețul meu principal. Hai să ne jucăm acum Brawl Stars. Lau, pe ce hartă vrei? Aici că ne jucăm Showdown. Deci eu o să mă joc cu Mortis. Și prietenul meu se va juca cu Rico. Deci hai să ne jucăm acum. Să apăsați butonul de like dacă vă place și mai vreți alte episoade. De când am mai făcut eu episod pe acest cont? Pe chiar n-am făcut. Fii atent. Se întâmplă că nu apasă butonul de like. Dacă n-apăsați butonul de like, nu veți lua legendară. Ăla? Ce legendară cromatică. LOL. Dacă n-apăsați butonul de like, nu veți lua o cromatică. Pe noua cromatică Janet. Sper că vă place aceste episoade cu Brawl Stars și o să mai facem altele pe canalul nostru. Și sper că o să vă placă episodul, că va ține până terminăm câteva meciuri și o să postăm și să vedem. Dacă vă place, abonați-vă să văd câți mai mulți abonați și câte mai multe comentarii. Câteodată vă voi putea răspunde la mesaje, dar nu toată ziua, pentru că o să